Suntem în ziua 1632 a războiului din Ucraina, care este marcată de un dublu asalt strategic pe frontul Mării Negre și progrese teritoriale majore confirmate de către Kiev. În timp ce armata ucraineană își consolidează câștigurile teritoriale dintr-o ofensivă de precizie, războiul dronelor atinge o intensitate fără precedent, lovind infrastructurile vitale de export de ambele părți, atât de partea rusă cât și de partea ucraineană. Și dacă vorbim despre ucraineni, lovitură masivă ieri la Novorossiysk, care a făcut parte dintr-un blitz ucrainean în Rusia, Kievul orchestrând o operațiune de anvergură cu sute de drone și rachete asupra portului rusesc Novorossiysk, ultimul mare bastion al flotei ruse de la Marea Neagră, iar președintele Volodymyr Zelensky a anunțat avarierea gravă a 4 nave de război, inclusiv fregatele Amiral Essen și Amiral Makarov, și scoaterea din funcțiune a 2 terminale majore rusești de cereale. Rușii n-au stat nici ei cu mâinile în sân, au avut un contraatac masiv ca răspuns imediat. Forțele ruse au atacat în timpul nopții infrastructura portoară din Izmail, regiunea Odessa, adică aici lângă noi, provocând incendii masive și daune severe depozitelor ucrainene. Astfel că analiștii de la The New York Times avertizează că această escaladare directă asupra navelor comerciale și terminalelor cerealiere amenință să blocheze complet rutele comerciale din Marea Neagră. Dacă vorbim despre evoluția frontului, ucrainenii au prezentat că au eliberat 745 de kilometri pătrați de teritoriu de la începutul anului, dar există o presiune intensă rusească asupra Pokrovskului. Ucrainenii vorbesc despre un succes în sectorul Oleksandriivka, care au fost prezentate de asemenea rezultatele contraofensivei sale din acest an. Așa cum vă spuneam, au confirmat eliberarea a peste 700 de kilometri pătrați și a 26 de localități de-a lungul graniței dintre regiunile Dnepropetrovsk, Zaporojie și Donetsk. Operațiunea a fost descrisă de Kiev ca fiind executată cu precizie ceasornicărească, exact cum a fost planificată. În ciuda succeselor teritoriale ucrainene, Pokrovskul rămâne cel mai fierbinte punct din acest moment, înregistrând zeci de asalturi rusești zilnice pe care forțele ucrainene încearcă să le respingă, unele reușesc, unele nu. De asemenea, vorbim despre un deficit de muniție și statisticile războiului de uzură care ne arată că apărarea aeriană ucraineană este la limită. Forțele ucrainene au reușit să intercepteze 111 dintr-un val masiv de 133 de drone lansate de către Rusia. Totuși, jurnaliștii de la Al Jazeera subliniază avertismentul sumbru al lui Zelensky. Ucraina dispune în prezent de doar o zecime din rachetele interceptoare necesare pentru sistemele Patriot. Deci, aviz celor care spun că nu prezintă adevărul și iată, prezint faptul că există o penurie de rachete interceptoare PAC-3 în Ucraina pentru sistemele Patriot. Vorbind despre pierderi logistice masive de asemenea, bilanțul statului major general al Ucrainei spune că armata rusă a pierdut în ultimele 24 de ore 1310 militari, 51 de sisteme de artilerie și un număr record de peste 1600 de drone tactice. De asemenea, avem imagini foarte, foarte sugestive. În urma atacului aerian din Bashkiria, un incendiu a izbucnit într-o zonă industrială unde se află una dintre instalațiile companiei. Echipajele de pompieri lucrează la fața locului, judecând după fotografii. Instalația pare să fi ars complet din interior. Da? Mergem și mai departe, vedem loviturile din Novorossiysk, de ieri, care au lăsat în urmă niște pagube fantastice pentru ruși. Сплошная. Вот 10-этажные дома, поубивали окна. Смотрите, какой ужас.
Вот это очень больно смотреть. И даже образовалась дыра. Ай-яй-яй, 9-этажка. Очень печально, сочувствуем. Вот как люди живут. Это вот 10-этажное здание. Пострадали тоже. Окна. Всем привет. Сегодня ночь была неспокойная, прямо очень страшная, тяжелая. Прям пережили всю эту тяжелую, непростую ночь, но пришлось пережить. Сейчас уже движение на магистральном восстановили, потому что мост обрушился. De asemenea, avem momentul atacului cu drone ucrainene asupra unui depozit Wildberries, deși fațada seamănă cu cea a companiei de logistică Iveco, este posibil ca mai multe companii să fi operat totuși în același complex. Da, și vă las imaginea astea foarte, foarte sugestive și cu momentul atacului. Da, și Они, видишь, с двух сторон. Мимо пошел. Раз, вон еще один. Они, видишь, с двух сторон идут. Он оттуда, один оттуда. Да. Вот так вот, РЦ Уфа. Еще идет. Еще где-то идет. Вон он, вон. Ебать, називай нахуй. Пиздец. Падай. Мина. Вот это все. Это уже все. Еще один. Где? А, нет, сука, это, блядь. Сука, КамАЗ, блядь. У КамАЗа гудит, блядь. De asemenea, un depozit Wildberries din Uraș Bachino, din Bașchiria, a fost atacat. Vedeți imagini foarte, foarte clare cu aceste incendii de la acest depozit. Я там видел огонь только что. Я заметил там огонь только Тихо. что. Я заметил там огонь. Тихо. Еще третий. Пятый уже. Это четвертый и пятый. Стреляют. Ой, еще шестой. Там наш дом! Тихо, уйди домой. Там уже дом. Стреляют вообще. Ой, еще летит седьмой. Там целый рой, ты слышишь, как гудят? Да. Iată o actualizare a hărților celor de la Noel Reports, care confirmă faptul că forțele ucrainene au eliberat orașele Ialta, Malivka, Ternove, Zaporoje, Zlahoda, Krasny, Ribe și Privilne, aproximativ 40 de kilometri pătrați, mai precis 39,69 de kilometri pătrați, relatează cei de la Noel Reports. Dacă apreciați acest material, nu ezitați să-l distribuiți și să vă abonați la Animatura. Ziua 1632 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut următoarele efective: 1310 militari, 3 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 51 de sisteme de artilerie, un lansator
de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare peste 1600 de drone rusești. Gata, poți să zici ce vrei tu acum, să te dai peste cap dacă vrei. Salavat, rafinăria de petrol Salavat rusească, de asemenea atacată cu drone ucrainene și vedeți în această imagine momentul în care tăcerea informațională a jucat un rol important, în timp ce generalii ruși doar consemnau totul în rapoartele lor, avansuri peste avansuri, forțele armate ucrainene își făceau treaba în liniște și vedem această hartă cu albastru, zonele pe care ucrainenii pretind că le-au eliberat. Așadar, oameni buni, nu eu pretind, ca să ne înțelegem că toată lumea sare și toată lumea, nu chiar toată lumea, dar multă lume sare și spune că țin partea ucrainenilor. Nu, uite, spun că sunt niște hărți pe care cei de la Deep State, este un think tank ucrainean, dar este independent de armata ucraineană, prezintă aceste hărți, eu îmi fac datoria și vi le prezint de asemenea. Despre ce vorbim aici, în aceste imagini? Ventor publică imagini mai clare cu cele două purtătoare de rachete din clasa Amiral, lovinte astăzi în portul militar, ieri în portul militar Novorossiysk. Vorbeam despre Essen, Amiral Essen și, dacă nu mă înșel, era vorba despre Amiral Makarov, da? Și le vedeți în această imagine, cât se pot vedea ele de clar. Pe data de 12 august, în Novorossiysk, ne este prezentat ca fiind unul dintre cele mai reușite atacuri ale forțelor ucrainene, armatei ucrainene, asupra uneia dintre cele mai bine protejate orașe din Rusia, terminalele NKHP pentru cereale și păcură, baza marinei ruse din Novorossiysk, terminalul de export și petrol Cheharis, și, bineînțeles, terminalele de cereale și păcură pe care le vedem în aceste imagini. Baza marinei ruse din Novorossiysk vizată, se vede foarte bine acest lucru din imagini, navele lovite, fregata proiectul Amiral Makarov, avarii în zona lansatoarelor de rachete calibr, precum și la suprastructura din spate care adăpostea sistemele radar și vedeți fregata proiectul Amiral Essen, care de asemenea a fost lovită destul de temeinic de către dronele ucrainene. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!